Vă salut, dragi privitori! Astăzi veți face cunoștință cu o incursiune în tot ceea ce înseamnă limba română, românismul în Republica Moldova și afirmarea acestuia din perspectiva propriei mele experiențe. Pentru că, așa cum am menționat și cu alte ocazii, a trăi în Basarabia, a trăi în Republica Moldova, pentru intelectuali este un mare sacrificiu. Așadar, cadrul existențial românesc, așa am intitulat prima parte a acestui video și vreau să faceți cunoștință mai în detalii cu mine. Sunt Ana Guțu, am 62 de ani, am activat în varii instituții de învățământ superior din Republica Moldova. Peste 40 de ani am profesat, am predat. Sunt doctor în filologie romanică. Sunt profesor de lingvistică franceză. Am predat varii discipline lingvistice în limba franceză. M-am născut la Cahul. În documente figurează satul Alexandru Ioan Cuza, pentru că bunicii mei pe linia paternă sunt originari din Alexandru Ioan Cuza, înainte de ocupația sovietică, județul Ismail, iar acum este, așa zis, raionul Cahul. Este cel mai de sud sat, cea mai de sud localitate din Republica Moldova, care este înconjurată din toate părțile de localități vorbitoare de limbă găgăuză sau turcă, cum ar veni, și despre românism, despre limba română, am aflat de când mă țin minte. Bunica pe linia paternă se numea Elena Dobrioglu, Petrov după căsătorie, și străbunica mea, Evgenia Chisakov Dobrioglu, după venirea rușilor, a emigrat în România pentru că a fost pusă la dispoziția românilor din Basarabia o scurtă perioadă de timp în care ei puteau să decidă ce să facă, și a luat cele 3 surori ale bunicii care erau mai mici ca ea și au plecat, au trecut Prutul, s-au stabilit la Galați. Bunica a rămas pentru că era cea mai mare soră în familie, era deja căsătorită și îl avea pe tata. Și astfel a rămas dincoace de Prut, a rămas separată de restul familiei. Străbunicul meu, Gheorghe Dobrioglu, a participat în primul război mondial și deoarece se îmbolnăvise și avea o boală foarte gravă, a decedat în 1929. Astfel, străbunica mea și-a crescut mai departe singură copii, dar deja în România. Bunicul meu pe linia paternă se numea Ion Petrov și chiar dacă numele este în aparență slav, eu am studiat arborele genealogic și am constatat că, de fapt, toți străbunicii mei pe linia bunicului patern au fost Petrov, Moș Petrov la 1740, erau buni români cu prenume românești, Ion, Gheorghe, Alexandru. În satul Alexandru Ioan Cuza sunt mai multe nume Petrov. Nu este exclus că, grație sau datorită contactelor bisericești, în cărțile bisericești de naștere și așa mai departe, și a influenței proxime a slavilor, poate că acest nume se datorează acestor interferențe în cărțile bisericești, unde erau notate nașterile copiilor. Despre România, limba română și despre faptul că suntem români știam din fragedă copilărie. Datorită dezghețului hrușciovist în 1967, a fost posibil ca întreaga familie să mergem în vizită la străbunica, la Galați. Am mers cu trenul
și mi-aduc aminte de acea perioadă, în primul rând de fascinația pe care am avut-o, chiar dacă am nimerit în România lui Ceaușescu, am fost fascinată pentru că această călătorie a avut loc în august și în august se sărbătorea Ziua Marinei. Am participat la acea sărbătoare pe Dunăre și știu că am fost atât de impresionată încât ulterior visam deseori această sărbătoare foarte frumoasă. Mi-am vizitat străbunica, surorile bunicii, am făcut poze, după care ne-am întors la Cahul, în Republica Moldova, și desigur că de atunci până la declararea independenței nu a mai existat posibilitatea să traversez frontiera. Bunicii mei, Elena și Ion, niciodată nu au utilizat politonimul limba moldovenească. Ei foloseau cuvântul românesc, român, limba română. Bunica Elena așa și nu a reușit să învețe limba rusă, deoarece îi venea foarte greu să învețe pe de rost alfabetul slavon. Bunica mea vorbea în limba română, cunoștea și turca și bulgara, dar limba rusă așa și nu a mai învățat-o. Bunicul meu, ea nu a lucrat, n-a activat profesional, a fost casnică, pentru că bunicul meu, Ion, a fost funcționar în jandarmeria română și bunica se mândrea foarte mult cu acest trecut. Mi-a arătat fotografiile bunicului și de fiecare dată mă ruga să nu divulg nimănui că bunicul a fost jandarm. Desigur că acest lucru se știau și serviciile. Atunci când România a întors armele împotriva Germaniei, bunicul meu a fost înrolat în armata sovietică, a servit în infanterie și a ajuns cu luptele până în Varșovia. De aceea și nu a fost deportat. Deci nu a fost deportat, dar i-au fost expropriate averile. Bunicul meu era latifundiar, dacă putem spune așa. Am încercat să lupt pentru aceste pământuri în instanțe. Sigur că în Republica Moldova acest lucru nu este posibil, pentru că nu există o lege a restituirii averilor. Proprietatea privată încă nu este pusă în valoare și eu cred că nici integrarea europeană a Republicii Moldova nu va fi posibilă fără o astfel de lege. De curând știți că Mitropolia Basarabiei a revendicat statutul de proprietate asupra unei clădiri din centrul Chișinăului, unde se află Biblioteca Națională. Parlamentul a promis că va adopta o astfel de lege. Ea a fost votată în prima lectură și a fost abandonată. De ce a fost abandonată este foarte clar. Actuala guvernare se teme de o eventuală deschidere a cutiei Pandorii și că, Doamne ferește, toată lumea se va repezi să-și restituie proprietățile. Păi, dar nu asta este normal să fie. Comunismul i-a lipsit pe oamenii cei mai buni din societate de averile lor și aceste averi au fost acumulate grație unei munci asidue. Am încercat să fac acest lucru prin intermediul legislației existente în Republica Moldova și credeți-mă că este imposibil de realizat, pentru că legislația este obsoletă. Există un regulament care datează de pe timpul comuniștilor în 2007, care spune că poți pretinde la restituirea proprietății doar dacă bunicii sau părinții au fost deportați și dacă ai un act judiciar care atestă reabilitarea bunicilor sau părinților. Prin urmare, bunicul meu, dacă nu a fost deportat, dar lui i-au fost luate proprietățile, mă refer la zecile de hectare de pământ din satul Alexandru Ioan Cuza, deci el nu a fost deportat și nu poate fi considerat disident politic sau persecutat politic, ceea ce nu este adevărat. Chiar în legislația actuală este menționat că și exproprierile economice tot țin de disidență politică și, din păcate, această legislație nefiind racordată, este quasi imposibil să-ți restitui aceste proprietăți. Astfel, în satul Alexandru Ioan Cuza, practic, nu mai am nimic, nici casa bunicilor nu mai aparține, pentru că e o istorie mai veche. Bunicul meu a fost omorât la o vârstă înaintată, deja avea 77 de ani, a fost omorât de un găgăuz și de un rus,
doi pușcăriași eliberați în 1984 din pușcărie, care mergeau prin sat și își căutau niște bani de unde să mai fure și au intrat în ograda bunicilor mei. Bunicul era singur acasă și l-au ucis în speranța că vor putea să fure bani. Bani nu erau, desigur, n-aveau de unde să aibă bunicii mei bani acumulați pe timpul sovietic, iar această disidență cumva l-a marcat și pe tatăl meu, Pavel Petrov, și pe mine personal, pentru că îmi dau bine seama că KGB-ul cunoștea în detalii persoanele și biografiile lor și atunci când ești în vizorul KGB-ului, normal că nu ai trecere nicăieri. Nu ai trecere, nu aveai trecere pe timpul sovietic și cred că nici acum pentru o carieră mai frumoasă, chiar dacă ai cunoștință și competențe și așa mai departe. Deci, de la bunicii paterni, pentru că locuiam mai aproape de ei, la Cahul, de la bunicii materni, pentru că și ei au suferit foarte mult, părinții mamei, Valentina Sârghi Petrov, erau din Zăicani Râșcani, de la nordul Basarabiei, nordul Republicii Moldova astăzi, și au suferit și ei de pe urma ocupației sovietice. Bunicul meu, Sârghi Mihai, a reușit să-și salveze familia de la foamete organizată. Dacă tatăl meu, Pavel Petrov, era unicul copil în familie, maica mea, ei erau 5, maica mea Valentina erau 5 și pe toți 5 copii, bunicul meu, Mihail, și bunica Justina, din Zăicani Râșcani, au reușit să-și salveze familia de la foametea organizată și din păcate au rămas și ei fără averi, fără pământuri. Au venit rușii și au luat absolut tot din casă, au luat toate animalele, erau agricultori, au luat tot felul de zestre pe care bunica mea o ținea pentru copii, cu promisiunea că vor restitui aceste averi. Desigur că aceasta nu s-a întâmplat. Și despre aceste lucruri se vorbea deschis în familia mea. Am aflat despre istoria noastră nu din manuale, ci din istorisirile bunicilor, și pe linia paternă și pe linia maternă. Faptul că părinții mei au fost profesori, tatăl a fost istoric, maica mea a fost profesoară de limba română, au locuit și au activat în Cahul, am avut foarte multe cărți în casă și istoriile povestite de bunici, coroborate cu toate cărțile pe care le-am citit din copilărie despre tot ce doriți. Am citit munți de cărți. E adevărat că nu erau cărți despre adevărata noastră istorie, dar m-am instruit, am învățat, am avut cărți românești în casă, pentru că atunci când ne-am întors din România, tata a venit în primul rând cu vreo câteva geamantane de cărți în limba română. Citeam în limba română și la școală când mergeam, mai aveam încă o colegă, apropo este cunoscuta pictoriță Ludmila Furdui. Noi împreună citeam românești, aveam cărți românești și colegii noștri de clasă se mirau, spuneau, vai, dar de unde știți voi să citiți și în română? Acum îmi părea atât de simplu și vă spun de ce. Cahulul era un oraș foarte rusificat, dar fiind situat pe malul Prutului, erau antene puternice dincolo de Prut și noi, în casă, desigur, la micile noastre ecrane negru-alb, aveam TVR1. Deci toată România era în casă. Am crescut cu televiziunea română, cu toate filmele românești, dar și americane și franțuzești dublate în română, desigur. Această lume care ni s-a deschis nouă, celor din sud, pentru că eram aproape de Prut, acum îmi dau seama că ea le-a lipsit multora din Republica Moldova. Iată de ce acest cadru existențial și educațional, acest cadru românesc existențial, educațional, care le-a lipsit
concetățenilor mei astăzi, de fapt, ne dau o bătăie de cap, pentru că o bună parte din cetățenii Republicii Moldova nu știu cine sunt, sau mai bine zis, se autoidentifică moldoveni, nu știu să facă diferența între acești etnonim moldovean-român, spun că vorbesc moldovenește și așa mai departe. Deci totul începe în familie. Din punctul meu de vedere, educația este cea care determină identitatea culturală, națională a omului și ceea ce vede, ceea ce aude în familie, copilul, desigur că asimilează de o manieră absolut bazică și fundamentală și ulterior, desigur că pe acest fundament poate fi grevată vari studii, profesiuni și așa mai departe, dar cadrul existențial din familie este determinant. Eu l-am avut, dar mulți concetățeni de-ai mei nu l-au avut și această lipsă, acest neajuns se face simțit și resimțit astăzi. Atunci când am venit la Chișinău pentru a-mi continua studiile, apropo, am făcut studii la școala așa zis moldovenească, de pe atunci numărul 2 din Cahul, era unica instituție școlară de limbă română, unica instituție școlară. Restul erau instituții școlare de limbă rusă. Din păcate, și grădinița pe care am frecventat-o a fost și ea de limbă rusă. De altfel, maica mea își amintea că la vârsta de 5 ani, când am plecat la grădiniță, nu cunoșteam un cuvânt în limba rusă și am tăcut vreo 3 luni de zile, după care am început să vorbesc foarte fluent limba rusă și astfel am învățat-o de nevoie, dar am mers la școala de limbă română, chiar dacă mulți colegi îl întrebau pe taică meu, istoricul Pavel Petrov, domnule profesor, dar de ce nu aranjați copiii dumneavoastră, fetele, că am fost 2 fete la părinți, în școala rusească? Ele nu vor avea niciun viitor dacă merg în școala moldovenească. Unde vor învăța ulterior? Și tatăl meu întotdeauna a răspuns foarte temperat și a spus și spunea că el știa ce e mai bine pentru copiii săi. Când am venit la Chișinău și am devenit studentă la Facultatea Limbi Străine a Universității de Stat, primul lucru care m-a mirat a fost că în Chișinău se vorbește mult rusește și mai cu seamă la universitate. Ni s-au predat discipline economice, sociale, filozofice în limba rusă. Nu era TVR1 nicăieri și cumva pentru mine a fost un șoc, pentru că eu am avut așa un spațiu familial foarte confortabil, unde am beneficiat de o anumită libertate și de creație. Am scris și versuri de mic copil, am făcut teatru și așa mai departe, am avut cărți românești, cunoșteam actorii români și când m-am pomenit la Chișinău, pentru mine a fost un șoc oarecare, pentru că am văzut că de fapt lumea este altfel și este altfel aranjată și altfel funcționează lucrurile. Am învățat foarte bine la facultate, dar nu am avut niciodată, n-am beneficiat de bursa Lenin sau bursa Marx, bursele care erau acordate celor mai buni studenți, dar acești studenți trebuiau să fie și activiști comsomoliști sau membri de partid. Nu am fost membru de partid, eram liberă gânditoare și cumva aveam tendința asta de a vorbi, de a mă exprima liber și cu siguranță eram sub lupa KGB-ului, pentru că acest KGB mereu recruta funcționari pentru rețeaua lor de informatori și așa mai departe. Și mi-aduc aminte că au fost recrutate 2 colege. Să știți că Facultatea de Limbi Străine mereu a fost interesantă pentru
KGB, pentru că, nu că se temeau, dar înțelegeau foarte bine că studenții de la limbi străine, fiind vorbitori de limbi străine, sunt un potențial de conexiune cu semeni de peste hotare și așa mai departe. Și erau mulți funcționari ai KGB-ului care se infiltrau printre studenții de la limbi străine și încercau să recruteze. Viitorul meu soț, a existat o tentativă ca el să fie recrutat de KGB, dar i s-a pus condiția, dacă vrei să te recrutăm și să ai facilități și așa mai departe, ar trebui să-ți găsești o altă prietenă, deci nu trebuie să prietenești cu Ana Petrov, trebuie să... Noi o să-ți aranjăm și o să-ți găsim și pereche, pentru că în KGB se însoară, se căsătoresc între ei. A fost un episod foarte interesant din viața noastră, viața cuplului nostru. Desigur că soțul a renunțat la această condiție și cumva KGB-ul s-a lăsat de el și a fost poate o eliberare, așa dacă doriți, personală, una foarte importantă din viața lui. Dar, așa cum spuneam, din momentul în care nu erai conectat la aceste rețele de partid, rețele de informatori și așa mai departe, nu aveai nicio șansă să ai o carieră excepțională. Astfel, după ce am absolvit facultatea cu eminență, nu m-am numărat nici de cum printre cei care puteau să rămână la catedră, să aibă o carieră de profesor. Desigur că nu. Cum să ai așa ceva dacă aveam în spate o familie demnă, cu o istorie foarte demnă și despre asta cu siguranță știau serviciile. Deci mi-a fost foarte greu să mă afirm profesional. Am lucrat la Tiraspol o perioadă de timp pentru că soțul a fost recrutat în armata sovietică. A fost un fel de pedeapsă pentru faptul că a renunțat să colaboreze cu KGB. A fost recrutat în armata sovietică și cumva i s-au tăiat și lui aripile în a avansa în cariera profesională, pentru că după armată și mai greu era să faci ceva care să-ți sprijine capacitățile profesionale, pentru că și soțul a învățat foarte bine, a studiat la universitate, avea și el diplomă cu mențiune. Am hotărât după Tiraspol să ne întoarcem la Chișinău și cumva soțul a fost invitat de șeful catedrei de filologie franceză a Universității de Stat să se încadreze în activitatea universitară. Eu am rămas în afara acestor posibilități și cumva am schimbat foarte multe locuri de muncă, se apropia timpul marilor schimbări în Republica Moldova. Am activat și în grădinița de copii, la Tiraspol am lucrat și în școală și la Universitatea Pedagogică, care astăzi este una rusească, cea care a rămas acolo, desigur. Această experiență din Tiraspol mi-a permis să înțeleg că actuala zonă separatistă transnistriană de astăzi nu are nicio șansă să fie reîncorporată în Republica Moldova, pentru că cu atâția mulți ani în urmă, atunci când am făcut cunoștință cu Tiraspol și cu acea regiune, situația deja era foarte neplăcută, nu puteai să vorbești limba română, se făceau observații public, în transportul public, oriunde erai. Limba română vorbită acolo era una păsărească. Țin minte că la Universitatea din Tiraspol aveam atât de mult de lucru, mi se aduceau foarte multe documente pe care trebuia să le transform, să le redactez în limba română.
încât eram unica probabil din institut care vorbeam o limbă română corectă și au văzut că vorbesc, chiar dacă se scria cu litere slavone, cu litere chirilice, și aveam mereu foarte mult de lucru. Când am revenit la Chișinău, desigur, trebuia să începem totul de la zero și dacă soțul a beneficiat de această invitație din partea șefului catedrei, pentru că pe atunci acest șef de catedră voia cumva să masculinizeze catedra, avea nevoie de mai mulți bărbați și așa mai departe, chiar a spus soțului să nu se supere că eu rămân în afara acestei invitații, chiar dacă aveam potențial foarte bun. De aceea eu am schimbat mai multe instituții în căutarea afirmării mele profesionale. Se apropia anul 1989 și probabil că atunci aș început poate acea luptă acerbă pentru limba română și identitatea românească în Republica Moldova. Lupta politică pentru limba română și românism în Republica Moldova, de o manieră punctuală, putem spune că a început în 1988-89, când a fost adoptată legislația lingvistică. Apropo, în acest an se împlinesc 35 de ani de la adoptarea primei legislații lingvistice în Republica Moldova. Acea lege se numea așa, Legea despre funcționarea limbilor în Republica Sovietică Socialistă Moldovenească. Mișcarea de emancipare națională, care demarase deja, odată cu aerul perestroicăi lui Gorbaciov, această mișcare centrifugă a republicilor unionale, desigur că s-a extins pe teritoriul întregii Uniuni Sovietice. Republica Moldova nu a fost o excepție. Dacă în celelalte republici sovietice socialiste această mișcare a fost o mișcare identitară, culturală, națională, politică, asumată, pentru că statele aveau în spate un istoric interbelic. De exemplu, statele baltice au revenit la Constituțiile lor din 1923, 21, 22. Republica Moldova a avut la baza mișcării de emancipare națională aspirațiile lingvistice. Faptul că în Republica Moldova și cea socialistă, mai cu seamă, după ce rușii au ocupat acest teritoriu, s-a trecut la alfabetul chirilic. Apropo, maică mea și amintea foarte bine că atunci când au venit rușii, în 40, toți elevii au fost dați înapoi cu o clasă, cu un an, pentru că s-a trecut la alfabetul rusesc și în limba română a trecut la alfabetul rusesc și copiilor, așa au decis învățătorii ruși, le-a trebuit încă un an suplimentar, trebuia să facă un an suplimentar ca să învețe acest alfabet rusesc și să treacă limba română, să o treacă pe alfabetul chirilic. Experiențele astea sovietice, care astăzi, de fapt, au rămas în vigoare în multe state din Asia Mijlocie, dacă ar fi să studiem realitățile lingvistice. Deci, revin la ideea că în Republica Moldova, mișcarea de emancipare națională a avut la bază factorul lingvistic, ceea ce se cerea în Piața Marii Adunării Naționale, unde eram și noi, tineri, cu copii în brațe, era limba alfabet latin, da? Atenție, limbă alfabet latin. Deci se cerea revenirea la alfabetul latin sau revenirea la limba română până la urmă. Dar printre vorbitorii din Piața Marii Adunării Naționale, deci erau scriitorii, da, erau mulți scriitori, vorbeau, dar foarte des se folosea glotonimul limba moldovenească. Eu țin minte că doar Leonida Lari folosea glotonimul limba română, dar ceilalți vorbitori foloseau glotonimul limba moldovenească. Deci și se folosea glotonimul limba moldovenească în baza alfabetului latin.
Și probabil că de aici a pornit tot, pentru că a fost elaborată acea legislație lingvistică unde a încăput glotonimul limba moldovenească în baza alfabetului latin. Acum, deja în retrospectivă, 35 de ani în urmă, acea lege, la acel moment, poate că era ceva extraordinar, era o victorie extraordinară. Ea a fost adoptată de către Parlamentul sovietic socialist, grație presiunii din stradă. Era foarte multă lume în stradă și cerea limba alfabet latin. Dar conținutul acestei legi, deja îl examinăm astăzi, dacă ar fi să o citim, și am citit-o nu o singură dată, desigur că ne pare foarte retrograd și foarte, foarte prost dacă ar fi să-l implementăm astăzi. În primul rând, în acea lege era utilizat politonimul limbă moldovenească și era instituit bilingvismul. Deci, statutul de limbă de comunicare interetnică rămânea pentru limba rusă, toate petițiile trebuiau să fie redactate și în limba rusă, orice corespondență între cetățean și instituțiile statului trebuia făcută nu doar în limba, așa zis, moldovenească, ci și în limba rusă și așa mai departe. Deci, această lege, care atunci a fost considerată drept o victorie, ulterior s-a dovedit a fi un mare impediment în afirmarea identității românești în Republica Moldova și, de fapt, ea a contribuit și la perpetuarea acestei dispute între politicienii proruși și politicienii occidentali despre denumirea limbii, ce limbă vorbim, cine suntem și așa mai departe. Revoluția poeților din 1989 putem spune că a fost evenimentul politic far al devenirii noastre identitare românești. Chiar dacă acea legislație a fost carențioasă, poeții, scriitorii din Uniunea Scriitorilor de aici au fost cei care au impulsionat această mișcare de emancipare națională, dar este interesant că în fruntea Republicii Moldova s-au cocoțat foștii nomenclaturiști. De ce intelectualii, poeții, scriitorii nu au ajuns, de exemplu cum a ajuns Václav Havel în Cehoslovacia, da? Care a fost capabil să contribuie la separarea pașnică a celor două țări, Cehia și Slovacia. De ce la noi nu a ajuns niciun scriitor, niciun poet în fruntea Republicii Moldova? Răspunsul este unul foarte clar din punctul meu de vedere. Să știți că pe timpurile comuniste sovietice, KGB-ul era foarte atent la activismul intelectual, iar poeții, scriitorii, marea lor majoritate, absolut marea lor majoritate, erau recrutați de KGB și, de fapt, o bună parte din ei erau informatorii KGB-ului, se turnau unii pe alții și este o realitate despre care foarte puțină lume se încumetă să vorbească astăzi. Și probabil de frică acestei realități și mai ales ca această realitate să fie descoperită, ei nu s-au încumetat să-și adjudece un rol de conducători ai Republicii Moldova la acea etapă. Și atunci, ce s-a întâmplat aici în Republica Moldova? Nomenclaturiștii, deci foștii lideri comuniști de pe timpul Uniunii Sovietice, care și-au făcut cariere grație Partidului Comunist, ăștia au ieșit în prim plan. Cine a fost primul președinte al Republicii Moldova? E adevărat, nici n-a fost ales. A fost Mircea Snegru. Cine a fost al doilea? Kiril Lucinski, care a fost un nomenclaturist și un românofob pe timpurile alea, care ulterior, de fapt, a devenit și cetățean al României, s-a făcut și el român, că e la modă astăzi să fie român. Dar Republica Moldova nu a avut lideri naționali, buni români, promotori ai românismului, promotori ai adevărului științific în fruntea sa. Nomenclaturiștii au dus Republica Moldova pe o cale greșită. În primul rând, cea mai greșită cale a fost calea spre independență. Să revenim la Declarația de Independență din 1991. Ea a fost redactată
de un grup de deputați de atunci, dar declarația de independență foarte clar spune că pactul Ribbentrop-Molotov este condamnat și condamnabil, că se vorbește limba română aici în Republica Moldova, că de fapt poporul Republicii Moldova, cetățenii sunt în drept să-și decidă viitorul lor în conformitate cu devenirea lor, idealul devenirii lor etnice și naționale. Vedeți, s-a ocolit, nu a fost scris românesc, nu s-a spus nimic despre unire, dar de fapt această parafrază mai întortocheată, ea face referință la unirea Republicii Moldova cu România. Cei care au votat declarația de independență astăzi se justifică spunând că declararea independenței a fost necesară și se avea în vedere mai cu seamă independența vis-a-vis de Uniunea Sovietică. Da, era independența vis-a-vis de Uniunea Sovietică, dar noi, cei din Republica Moldova și Republica Moldova în general, Republica Sovietică Socialistă Moldovenească, nu a avut un istoric statal, deci nu a fost un stat independent, a fost o bucată de teritoriu ruptă din țara mamă România, care a fost ocupat mai întâi de Imperiul Țarist Rusesc, după aia de cel sovietic, comunist, și pentru noi, atunci când s-a votat independența, declarația de independență, din punctul meu de vedere, a doua zi trebuia să fie votată unirea cu România. A doua zi trebuia votată. A doua zi trebuia votată. Și vreau să vă amintesc că inclusiv votul pentru independența Republicii Moldova nu a survenit imediat. Noi am fost după Ucraina, după țările Baltice, am fost printre ultimile republici sovietice socialiste care a votat independența. Eu țin minte, activam într-o instituție de învățământ superior, erau ultimele zile ale verii, luna august, și 5 zile la rând, efectiv 5 zile la rând, la postul de radio republican, național, se transmitea muzică clasică. Stăteam toți cu urechea pe postul de radio și nu înțelegeam nimic. Deci, aveau loc această ca suiță de declarații de independență în fostele republici sovietice, iar în Republica Moldova era o tăcere de mormânt. N-am săut niciodată acele zile fierbinți, pentru că noi așteptam o decizie, eu personal așteptam unirea, desigur, dar de unde să iei unirea cu România, domnilor, doamnelor, dacă ăștia abia de au avut curaj să voteze independența Republicii Moldova. Acum știu că mulți din acești foști deputați își adjudică acest eroism, că ei au votat independența. Eu mereu voi avea un reproș să le formulez, și anume că atunci, în 91, n-au putut să voteze unirea, pentru că pentru a fi votat unirea se cerea un mare curaj. Ei nu au avut acest curaj, încep să invoce tot felul de argumente, zice, dacă se vota unirea era război, Moscova pornea un război împotriva Republicii Moldova. Atunci trebuia decisă unirea până în frontiera de pe Nistru. Era clar că Transnistria va rămâne într-o parte, așa cum a și rămas în rezultatul acelui război, dar nu au fost politicieni vizionari, nu am avut noi oameni vizionari, curajoși în fruntea acelei mișcări de emancipare națională românească, și de aceea s-au și întâmplat toate. În 1994 se adoptă Constituția. Se adoptă Constituția în care încape sintagma limba moldovenească. Limba moldovenească în baza grafiei latine, așa scria în articolul 13 al Constituției. Și după ce această provocare care a fost gândită de Interfront, apropo, unii lideri ai Interfrontului azi s-au transformat în mari occidentali. Unul, Solonari, locuiește în Statele Unite, în Chicago, este mare profesor universitar și ne dă lecții de occidentalism nou celor de aici din Republica Moldova, pe când el a fost cel care a băgat, era deputat pe atunci, în Constituție limba moldovenească. Așa evoluează lucrurile și acest articol 13, desigur că a servit drept un declanșator, un trigger, cum este la modă astăzi să spui,
pentru toate luptele politice care s-au desfășurat ulterior. După declararea independenței, anii 91, 92, 93, 94, adoptarea Constituției, Republica Moldova, cei care au condus cu Republica Moldova au comis o altă greșeală impardonabilă din punctul meu de vedere, care este scăparea de sub control a spațiului informațional din Republica Moldova. Dacă la sfârșitul anilor 80, începutul anilor 90, în Republica Moldova puteai privi nestingerit TVR1 și eram cumva conectați la spațiul informațional românesc, în paralel cu aceasta, canalele rusești făceau ravagii aici, canalele de televiziune și de radio. Atunci nu făceam politică, eram un simplu profesor universitar. Am discutat, uneori discutam, ne întâlneam la mese rotunde pe teme științifice cu anumiți deputați și le spuneam de ce nu se face ordine în spațiul informațional din Republica Moldova. De ce nu sunt interzise canalele rusești, așa precum, de exemplu, au fost interzise în țările baltice, foarte devreme și de o manieră foarte abruptă, bruscă, după care nimeni n-a mai avut nicio pretenție. La noi lucrul ăsta nu s-a făcut. S-a lăsat ca această mentalitate sovietică, nostalgică, homo sovieticus, să fie perpetuată de-a lungul anilor și am ajuns în 2024, când nu mai putem face nimic pentru că cetățenii Republicii Moldova, din păcate, continuă să gândească în parametri rusești, în limba rusă, folosesc rusisme, limba română este foarte infectă, iar mai nou asistăm astăzi la revigorarea acestui moldovenism prin comportamentul lingvistic al artiștilor, oamenilor de cultură și așa mai departe, care vor să fie și ei în trend cu, sau să fie populari, să aibă accesări pe rețele de socializare și așa mai departe. Deci, am pierdut bătălia pentru un spațiu informațional românesc, chiar dacă acest lucru a putut să fie realizat, deoarece și Republica Moldova și România sunt semnatare ale Convenției Europene pentru televiziunea transfrontalieră și printr-un singur acord interguvernamental între România și Republica Moldova, în Republica Moldova ar putea fi retransmise toate canalele de televiziune românești, nestingerit, dacă ar exista voință politică. Dar ea nu a existat și nu există. Să revin la lupta mea politică personală pentru limba română. În 2009 am devenit deputat în Parlamentul Republicii Moldova și eu, ca lingvist, filolog, atunci când ne erau puse pe masă proiecte de legi și la finele fiecărui proiect de lege era scris: proiectul a fost elaborat în limba moldovenească, SIC, în limba moldovenească, sau acordul interstatal între Republica Moldova și nu știu cine acolo, acord de împrumut, acord de colaborare, a fost elaborat în limba moldovenească și veneau aceste proiecte de legi de la Ministerul de Externe al Republicii Moldova, în fruntea căruia se afla fiica lui Snegur, Natalia German, astăzi este un funcționar internațional la ONU. Ea atunci era ministrul de externe. Când citeam acest lucru, pur și simplu, eu ca lingvist, da, filolog, nu puteam să tolerez, pentru că exista deja o contradicție între faptul că în instituțiile de învățământ superior și în instituțiile școlare, desigur, se studiază și se studia limba română, literatura română, istoria românilor și așa mai departe, iar în proiectele de legi redactate în Parlamentul Republicii Moldova se utiliza sintagma limba moldovenească. Am avut o carieră universitară foarte conectată la tot ceea ce înseamnă francofonie, limba franceză, francofilie, desigur. Timp de 8 ani am fost membru în instituțiile de conducere ale Agenției Universitare a Francofoniei, care astăzi întrunește mai mult de 1000 de universități din întreaga lume. Am făcut parte din
Consiliul de Administrare, din Consiliul de Asociere și în acea perioadă rectorul Agenției Universitare a Francofoniei a fost Bernard Cerchilini, un mare lingvist francez și un mare consilier al tuturor guvernelor franceze în tot ceea ce ține de limba franceză, statutul limbii franceze și așa mai departe. În discuțiile pe care le aveam atunci când ne întâlneam la Paris, la Montreal, deoarece el era lingvist, este lingvist și se interesa de tot ceea ce se întâmpla și în Republica Moldova, în spațiul lingvistic de aici, i-am povestit despre această incongruență și Cerchilini mi-a sugerat ideea experienței franceze în acest sens. Astfel, el a povestit că Consiliul Constituțional al Franței, începând cu sfârșitul anilor 70, a început să constituționalizeze mai multe norme din Declarația Drepturilor Omului și Cetățeanului, adoptată la 1789 pe timpul declanșării Revoluției franceze. Și Bernard Cerchilini mi-a spus că și Consiliul Constituțional al Franței a constituționalizat mai multe norme, așa cum spuneam, una din ele ține de libertatea economică, alte norme, dar mai cu seamă faptul că limba Republicii Franceze este limba franceză. Verbul a constituționaliza, substantivul constituționalizare, practic mi-a luminat inițiativa legislativă la care mă gândeam de mai mult timp. Oricum aveam în gând să sesizez Curtea Constituțională, să fac referință la Declarația de Independență a Republicii Moldova, care este un document juridico-politic, dar îmi lipsea anume acest verb, constituționalizare, pe care mi l-a inspirat sau mi l-a transmis Bernard Cerchilini, făcând referință la experiența franceză. Am redactat sesizarea pentru Curtea Constituțională la 26 martie 2013, pe care am completat-o cu o altă sesizare redactată în septembrie 2013 aceluiași an, anume în sesizarea din septembrie 2013 am menționat verbul a constituționaliza, substantivul constituționalizarea Declarației de Independență după modelul francez și la 5 decembrie 2013 Curtea Constituțională a Republicii Moldova, condusă pe timpul acela de Alexandru Tănase, din punctul meu de vedere este cel mai pregătit jurist constituționalist din Republica Moldova. Poate că ar fi putut deveni și un lider politic național, dar nu și-a asumat acest statut. Bref, în 2013, el fiind președintele Curții Constituționale și în componența Curții Constituționale erau 6 persoane, toți erau cetățeni ai României, atenție, toți erau cetățeni ai României, dar nu toți au votat pentru constituționalizarea Declarației de Independență. Unul a votat chiar, a avut opinie separată, adică într-un fel a fost împotrivă și el se numește Băieșu, este un profesor, era la Universitatea de Stat și deoarece a fost recomandat de Partidul Democrat, cumva i s-a interzis să voteze pentru. Asta trebuie să înțelegem. Altul tot a avut opinie separată. A fost un vot, apropo, deloc unanim și deloc majoritar, dar totuși 4 din cei 6 membri ai Curții Constituționale au votat în favoarea constituționalizării Declarației de Independență. Acum, pledoria pe care am ținut-o atunci la ședința Curții Constituționale a fost bazată pe, mai degrabă pe fapte istorice și lingvistice,
Iar fraza finală pe care am rostit-o a fost: stimați judecători ai Curții Constituționale, dumneavoastră sunteți români și veți face dreptate limbii române din Republica Moldova. Asta s-a întâmplat la 5 decembrie 2013. În seara acelei zile sună telefonul, mă uit că este un număr românesc. Răspund la telefonul meu mobil. Îmi telefona Traian Băsescu, pe atunci președintele Republicii Moldova, și era foarte emoționat, era foarte emoționat. Mi-a adresat felicitări și mi-a spus că îmi acordă cea mai înaltă distincție a României, Ordinul Steaua României, în grad de mare cruce, pentru ceea ce am făcut. Eu am rămas surprinsă. Desigur am spus: zic, domnule președinte, n-am făcut-o pentru decorațiune, am făcut-o pentru mine, pentru părinții mei, bunicii mei, pentru părinții mei care au fost profesori. Și Traian Băsescu a spus: refuzați această decorațiune, doamnă? Păi e cea mai înaltă, rămâne doar colanul prezidențial care se dă președinților de țară. Zic: nu, Doamne ferește, nu refuz, decorațiunile nu se refuză, eu vă mulțumesc foarte mult. Am spus eu, pentru mine a fost chiar o surpriză că niciodată n-am, viața asta, orice activitate profesională și mai exact politică, am făcut-o din convingeri, nu pentru a primi, a avea anumite beneficii, privilegii și așa mai departe. Asta s-a întâmplat și mi-a mai spus Traian Băsescu atunci: doamnă, dumneavoastră, prin ceea ce ați făcut, ați întrecut toți politicienii Republicii Moldova care au existat de la independență încoace, luați împreună. Am rămas flatată pentru această apreciere și totodată mi-am dat seama că doar Traian Băsescu a putut să aprecieze acest gest, pentru că Traian Băsescu mereu a avut sentimente aparte și o atitudine privilegiată pentru Republica Moldova și a nutrit mereu acest proiect de țară de unificare a celor două state românești, pentru că, revenind la constituționalizarea declarației de independență, trebuie să vă spun că a fost constituționalizată nu doar limba română, ci și unirea. În declarația de independență este condamnat pactul Ribbentrop-Molotov-Hitler-Stalin și sunt acele fraze, sintagma faimoasă de revenire a poporului din Republica Moldova la țara mamă România, desigur că de o manieră mai eufemistică, dar lucrul ăsta este consemnat. De atunci, eu consider că a fost, pentru mine, desigur, a fost cea mai mare victorie politică pe care am avut-o în 6 ani de activitate politică parlamentară. Cea mai mare victorie. Am mai avut o mică victorie la nivel legislativ în 2011, atunci când am redactat o inițiativă legislativă conform căreia, pentru modificarea legii cu privire la perfectarea actelor de stare civilă, prin care am introdus un amendament ca fiecare cetățean al Republicii Moldova să aibă dreptul de a-și declara identitatea națională și culturală în baza unei declarații pe propria răspundere. Astfel, până în ziua de astăzi, fiecare cetățean al Republicii Moldova, atunci când merge să-și
perfecteze actele de identitate, are dreptul să se autoidentifice român dacă dorește acest lucru și asta este într-adevăr o victorie importantă despre care se vorbește mai puțin. Atunci când am elaborat proiectul de lege, nu a fost susținută în Parlament de colegii de coaliție, pe atunci era Filat, Lupu, în fruntea PD-ului, Filat, în fruntea PLDM-ului. Proiectul de lege a fost întors înapoi în comisii, dar se întâmpla ca peste o lună Republica Moldova să piardă la CEDO în cazul dosarului Cibotar versus Republica Moldova. Și atunci guvernul a fost nevoit să reajusteze legislația și în direcția acestei reajustări, desigur că s-a ținut cont și de inițiativa mea legislativă. Deci vreau să zic că profesorii universitari sunt vizionari și mereu am afirmat acest lucru. Din păcate, ei sunt puțini printre politicieni. Chiar dacă se nimeresc pe acolo, nu toți au curajul să meargă și împotriva liderului de partid și împotriva opiniei majorității din partid pentru a afirma sus și tare valorile care ne sunt caracteristice, care ne sunt proprii. Eu mă refer la valorile noastre tradiționale, naționale, mai cu seamă că suntem români, că vorbim limba română și lucrurile astea trebuie ajustat inclusiv la nivel legislativ. După, revenim la hotărârea Curții Constituționale, după ce Curtea a statuat că declarația de independență prevalează asupra normelor din Constituție care vin în contradicție cu unele din ele, trebuia să fie ajustată și legislația din punct de vedere tehnic. Lucrul ăsta nu s-a făcut. S-a reușit abia peste 10 ani. În 2023, știți bine că Parlamentul Republicii Moldova a hotărât să facă această ajustare și peste tot limba moldovenească a fost înlocuită cu limba română, inclusiv în Constituție. Guvernarea actuală, care este Partidul Acțiune și Solidaritate, a făcut această ajustare, menționez, tehnică, dar eu personal m-am întristat atunci când absolut toate instituțiile medie au dat asta ca o realizare mega, super, excepțională și așa mai departe și mă întrebam de ce nu se merge la sursă, nu de ce, că mi-aș dori glorie. Nu îmi doresc glorie, îmi doresc doar să fie respectat adevărul. Ceea ce a făcut Partidul Acțiune și Solidaritate a fost o ajustare tehnică. Când a făcut lucrul ăsta, deci a venit în 21 la putere, în 2023, deoarece am trecut prin pandemie, război și așa mai departe, nu avea cu ce să se laude și până la urmă tot la problema limbii a revenit și a făcut această ajustare tehnică. Deci peste 10 ani s-a făcut această ajustare tehnică. 10 ani a trebuit Republicii Moldova ca să facă ordine în legislație în baza hotărârii Curții Constituționale din 2013. Și da, eu, Ana Guțu, profesor de limbă franceză, lingvistică franceză, am fost cea care am stat la sursa sesizării pe care am redactat-o la Curtea Constituțională și pot să mă laud că eu am fost prima care am folosit verbul a constituționaliza, substantivul constituționalizare, grație inițiativei și creativității mele politice în cazul dat. Acum, s-a făcut ajustarea tehnică în legislație, avem peste tot sintagma limba română. Cum stăm în practică la capitolul cunoaștere limbii române? Dragi privitori, eu consider că mai e o cale lungă, foarte lungă de parcurs, până când limba română se va simți la ea acasă, aici, în Republica
Moldova. De ce? Pentru că cultura limbii române din stradă, cultura limbii române din piață, din troleibuz, din presă, cultura limbii române de la televiziune, este una precară. Este una precară. Am eșuat în tot ceea ce ține construirea unui spațiu informațional de limbă română. 80% din canalele de televiziune și de radio continuă să emită în limba rusă, iar cu limba rusă vine ideologia Kremlinului. Am publicat mai multe cărți și în română și în franceză, aici puterile limbii. Chiar dacă tema de cercetare a tezei mele de doctorat este alta, este una mai punctuală, ține de antinomie, antonimie, stilistică, sistemică, cercetări lexicometrice. Ulterior am mers și pe teme sociolingvistice și am teoria mea, elaborat o teorie care zice că o limbă în societate exercită diferite puteri. Puterele limbii este tradusă și în limba franceză, o am și în română și în limba franceză, și aici vorbesc despre faptul că o limbă în societate exercită putere politică, putere economică, putere socială și putere culturală. Din păcate, la toate aceste capitole sau în cadrul tuturor acestor puteri, limba română cedează pe teritoriul Republicii Moldova. Adică limba rusă continuă să-și exercite coerciția sa, asuprirea sa în sferele de influență și prin aceasta, de fapt, ține în captivitate și mințile cetățenilor Republicii Moldova. Noi nu, din punct de vedere legal, din punct de vedere al legislației, nu avem bilingvism instituit în Republica Moldova, dar realitatea este alta. Legea este violată la fiecare pas. Apropo, fiind deputat în Parlamentul Republicii Moldova, am elaborat un proiect de lege, se numește legea cu privire la politicile lingvistice din Republica Moldova. L-am depus în Parlament, dar niciodată această lege nu a fost adoptată pentru că nu a existat voință politică și în acest sens vreau să vă spun că în Republica Moldova lipsește la ora actuală o concepție de politici lingvistice, pentru că orice putere a fugit de subiectul lingvistic, lipsește o concepție, un plan de acțiuni și lipsește o lege cu privire la politicile lingvistice. Adică o astfel de lege ar trebui să ne spună care este statutul limbii române, cum se utilizează, ce fel de limbi străine se studiază în școli și trebuie să fie studiate, care sunt prioritățile noastre în acest sens, care sunt drepturile minorităților și așa mai departe. Vreau să vă amintesc că în Republica Moldova se studiază în școli în toate limbile minorităților, deci au drepturi și ucrainenii, și rușii, și găgăuzii și așa mai departe, dar de fapt ei refuză să studieze în propriile lor limbi, acceptă doar limba rusă și prin aceasta se perpetuează un monolingvism, o minoritate, se perpetuează un drept al unei minorități cumulate, 20% de minorități, toți studiază în limba rusă, în loc să studieze în limbile lor naționale, deoarece Republica Moldova le oferă acest drept. Dar trebuie să știți că în foarte multe țări, dacă nu chiar în majoritatea țărilor europene membre ale Uniunii Europene, minoritățile lingvistice care doresc, etnice naționale, care doresc să studieze în limbile lor, o fac doar în școli private. Doar în școli private. Pe când în Republica Moldova, statul asigură educația în aceste limbi. În 2011 am scris așa o carte, se numește Confuzio Identitarum din latină,
Confuzio linguarum, știți foarte bine, înseamnă amalgamul limbilor, confuzia lingvistică și vine de la legenda turnului Babel. Eu am pus confuzio identitară și asta înseamnă confuzia identitară, unde am vorbit despre problemele identitare și lingvistice din Republica Moldova, cetățenilor din Republica Moldova, pentru că aceste confuzii identitare și lingvistice în mod inevitabil duc spre această dilemă, încotro Republica Moldova, spre Rusia, spre UE sau spre România. Sigur că spre România, pentru că unirea Republicii Moldova cu România este unica noastră șansă să ne rezolvăm toate problemele și lingvistice și identitare dintr-o singură lovitură. Ne unim cu România până la frontiera controlată administrativ pe Nistru și rezolvăm toate aceste probleme prin educație, prin spațiu informațional comun românesc și așa mai departe. Astea nu sunt eseuri jurnalistice, sunt eseuri științifice bazate pe experiențe și așa mai departe. În 2020 am publicat o carte de discursuri. Sunt probabil unicul politician din Republica Moldova care și-a strâns toate discursurile pe care le-a ținut, discursuri politice în Parlamentul Republicii Moldova și mai cu seamă în cadrul adunării parlamentare a Consiliului Europei. Să știți că eu personal mi-am scris toate discursurile și fiind și președinta delegației în cadrul adunării parlamentare a Consiliului Europei, am fost foarte activă timp de 6 ani în acest for european important. Mi-am scris discursurile în limba franceză și le-am ținut în limba franceză, dar deoarece trebuia să le dau la presă, în mod obligator le-am tradus și în limba română. Este, dacă doriți, o carte importantă și pentru cei care doresc să cunoască scurta istorie modernă a Republicii Moldova, pentru că în discursurile mele am făcut referință la vari evenimente politice care s-au desfășurat în Republica Moldova și eu cred că sunt unicul politician care și-a adunat toate discursurile într-o singură carte. Nu v-am arătat toate publicațiile mele în care am abordat problemele identitare și lingvistice. Le-am arătat pe cele mai importante, pentru că anume acolo vorbesc despre lupta și etapele de afirmare a românismului, a limbii române în Republica Moldova. Acest video a fost, dacă doriți, o confesiune mai mult sau mai puțin personalizată despre parcursul pe care l-a avut limba română începând cu sfârșitul anilor 80 și până în prezent. Revin la ideea că e mult de făcut în Republica Moldova până când limba română se va simți la ea acasă. Sunt puține instrumente de metodologie, de politici publice, inclusiv instrumente digitale cu potențialul modern, care sunt promovate și implementate pentru ca limba română să fie respectată, dar vreau să vă spun că nu sunt suficiente doar eforturile profesorilor, lingviștilor. E nevoie de o conștientizare și de o mișcare la nivel popular. Această dorință și acest entuziasm pentru limba română a existat la finele anilor 90, la finele anilor 80, începutul anilor 90. Eu țin minte, eram tânăr profesor, aveam 5 instituții peste tot în Chișinău unde alergam ca să le predau limba română. Era o dorință de a cunoaște limba română, de a scrie în limba română, adică cu litere latinești. Lucrul ăsta a dispărut totalmente astăzi și a dispărut din cauza cetățenilor Republicii Moldova care
din păcate, nu au păstrat acel entuziasm pentru limba română, acea dorință în a cunoaște limba română și a degringolat mai degrabă spre comportamente bizare care încearcă să devieze de la identitatea românească și să afirme o altă identitate, identitatea moldovenească, ci că ea ar fi diferită de cea românească și promovează o vorbă stâlcită cu rusisme și așa mai departe. Această degringoladă, din punctul meu de vedere, acest regres pe care l-a atestat cetățeanul Republicii Moldova, merită nota 2. Nota 2 și eu ca profesor consider că e nota 2 pentru întreaga societate din Republica Moldova atunci când este vorba de limba română unica stăpână. Dacă ne dorim ca limba română să fie unica stăpână, păi așa să fie limba română unica stăpână, așa și nu altfel. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și să ne dorim tuturor să apucăm vremuri mai bune și mai cu seamă să ajungem să vedem unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată de pe Nistru. Așa să ne ajute Dumnezeu.